Bună tuturor! Numele meu este Iulia Mitroi, iar acesta este un nou episod din seria Beauty School by Cupio și totodată ultima lecție din cadrul cursului Tehnici ușoare de design. Această lecție are ca și tematică idei de design ce se pot realiza peste finish. Pentru astăzi am pregătit două astfel de modele. Unul dintre ele se va realiza cu pudră acrilică, iar cel de-al doilea cu Spider Gel. Pentru primul model pe care îl voi realiza, am pregătit deja un tips peste care am aplicat gel de pictură gri, iar acum urmează să aplic top coat-ul mat. Polimerizăm timp de 1 minut la lampa LED. Înainte de a realiza efectiv designul, este nevoie să degresăm suprafața unghiei. Pentru design voi folosi același gel de pictură gri și pensula de nail art 5x0. În funcție de cât de reliefat doriți ca modelul să fie, veți alege și cantitatea de material pe care o puneți. După realizarea designului, puteți presăra pudră acrilică simplă sau o puteți amesteca cu orice pigment sau sclipici fin. Pudra acrilică este necesar să fie presărată din abundență, de mai multe ori, lăsând timp materialului să o absoarbă. La final, polimerizăm timp de 60 de secunde, fără însă a îndepărta surplusul înainte de polimerizare. Așa cum v-am obișnuit, avem și un mic concurs pentru voi, iar pentru a participa trebuie să vă abonați la canalul nostru de YouTube, în caz că nu ați făcut-o deja, să porniți notificările și să răspundeți simplu printr-un comentariu la acest video la întrebarea care dintre cele 3 tehnici pe care vi le-am prezentat până acum v-au adus informații noi. Câștigătoarea va fi aleasă într-o săptămână și anunțată aici în comentarii, așa că vă urez mult succes tuturor! Ultimul pas este acela să îndepărtăm surplusul de pudră și obținem astfel designul care se poate realiza peste finish și care nu va mai necesita sigilare. Pentru ultimul design voi combina atât culori din ojă semipermanentă cât și acuarelă și Spider Gel. Am pregătit deja un tips pe care am aplicat Rubber Base în nuanța Milky White Shimmer Gold. Pe această bază voi lucra cu două nuanțe de ojă semipermanentă din colecția Macarons, anume Caramel Salé și Cappuccino. Îmi voi scoate pe un suport câte o picătură din fiecare culoare, iar mai apoi voi realiza un design cu aceste două culori. Întrucât vreau să suprapun parțial cele două nuanțe, este necesar să polimerizez între aplicări. 60 de secunde la lampa LED. Vin ulterior și cu a doua nuanță de ojă
Și tot din această nuanță voi realiza și în partea cealaltă a tipsului din nou un fel de pată de culoare. Polimerizez din nou timp de 60 de secunde la lampa LED. Mai departe o să realizez niște stropi din acuarelă cu ajutorul unei periuțe pentru desprăfuit. Designul realizat cu acuarelă se usucă la aer. Perioada pe care trebuie să o așteptați până la uscarea acestuia este diferită în funcție de dimensiunea stropilor, dar vă puteți da seama ușor în punctul în care suprafața nu va mai fi lucioasă, atunci veți ști că este uscat. Mai departe, aplicăm finish mat, peste care vom realiza design cu Spider Gel. Polimerizăm 60 de secunde la lampa LED. La finalul etapei de polimerizare, este necesar să degresăm suprafața pentru a înlătura stratul de dispersie lăsat de finish-ul mat. Abia acum putem realiza designul din gelul Spider. Pentru aceasta voi folosi un punctator cu care voi scoate produsul din cutiuță și cu care voi realiza simplu un design pe suprafața tipsului meu. Polimerizăm timp de 60 de secunde la lampa LED. La final, degresați cu cleaner pentru a înlătura acea peliculă subțire lipicioasă ce rămâne după polimerizarea gelului Spider. Aceasta a fost ultima lecție din cadrul cursului Tehnici ușoare de design. Sper că v-a plăcut tot ceea ce v-am prezentat, că v-a fost de ajutor și sunt tare curioasă să aflu ce anume ați dori să învățați pe mai departe. De asemenea, nu uitați să apreciați acest videoclip, să îl distribuiți pentru a fi de folos și altora și să vă abonați la canalul nostru de YouTube. Mulțumim că ați fost cu noi până la final!